Zi-mă, Dani, se prinde? Eu zic că nu se prinde. Eu zic că se prinde în 5 minute maxim. Hai că vedem. Neața, mă băieți, sunt aici cu Alin. De azi am decis să vă răspundem la niște întrebări, pentru că unele dintre ele se repetă și sincer am vrea să dăm răspunsurile ca să apară mai puțin, probabil. Așa că o să luăm niște întrebări de pe Instagram, chiar acum o să facem imediat un story. Și întrebările care au cea mai multă logică, că dacă întreabă, nu știu, cât are Alin la pantofi, nu știu dacă e atât de... Da, o să vă răspunde și Alin cât are la pantofi, nu-i problemă. Tu ce zici că or să întrebi, Alin? Deci cred că majoritatea o să întrebe ce soluții se află în recipientele roșii și albastre, cu care se curăță și se tot lecă. Da, astea apar. da. Da, o să vedem ce zice lumea. Da. Și acum subiectul adevărat al acestui vlog. Iulica, vină cu mine. Vine Iulica să mă asiste, ia cutter-ul. Care-i treaba? Alin habar n-are nimic de faza asta. El avea nevoie de suspensie, era ultima chestie ca să poată să termine mașina. După cum știm. Ultima chestie. Așa, îi face cadra cu suspensia, e mega barcă. El nu știe chestia asta, noi am discutat cu băieții de la Max Speeding și au fost de acord să participe la clipul ăsta. Ne-au trimis o suspensie pentru Alin, el habar n-are nimic, suspensie e aici. Are 100 de kg cutia asta, nu mai contează. O să-l păcălim pe Alin și o să-i dăm un drum de făcut undeva în capătul celălalt al Bucureștiului. Când o să se întoarcă, o să aibă suspensia montată pe mașină și o să încercăm să vedem dacă se și prinde de chestia asta. Așa. Acum o să-i facem un unboxing rapid ca să o vedeți și voi. Deschide Iulica acolo. Încă o dată mulțumim mult de tot băieților de la Max Speeding. Cu linkul de jos din subsol o să beneficiați de free shipping dacă vreți să vă comandați și voi pentru mașinile voastre. Sunt niște suspensii mega ok, raport calitate-preț. Deci suspensia nu este top, dar raport calitate-preț e ce trebuie. Hai să vedem un pic, Iulica, cum arată. Arată, nu? Cred că stai de 6, da? Singura chestie e că acolo, cum o să fie parcată mașina afară, ideea e că nu vrem să se prindă, vrem să se urce în mașină, o să laburim că o să răspundem la întrebările de care am vorbit mai devreme, care în momentul ăsta încep să intre pe Instagram aici în buzunărel, pe telefon, și o să vedem reacția lui la noua suspensie pusă pe mașină, fără să știe. Bă, de arătat arată bombă. Acum o să vedem și cum o să fie pe mașină. Mai e o chestie, mașina lui Alin e foarte înaltă acum. Nu o să mai fie. Păi da, trebuie să o reglăm în așa fel încât să fie sus, ca să nu vadă mașina parcată pe burtă. Corect. O să lăsăm mai sus și când va fi de reglat și o reglează el. Da, da. Îi place lui. Dacă îți place clipul ăsta și faza asta, dă acum un like ca să... 1, 2. Dați toți. Dă un like ca să fie treaba. Deci tocmai încercăm să băgăm un pic de aer în del sol, de freon. Șeful la freon aici, pe fază. Să vedem ce fac băieții. Micule, ce învăț, mă? Învăț o revizie? Bani învățat. Aici se schimbă un îmbrej. Este scutia deja? Da. Până una alta a venit și la Daniel boxul. O fiesta civilizată. Deci zicea că se aude tare, adică nu că... Păi bârâia, adică n-am am băgat mașina, că făcea meș, nașpa. Evapoare, da? Da. Nu pot să înțeleg. Ia, luminează acolo să se vadă. Eu zic că se vede super clar. Așa? Da, păi văd. Oare unde-i problema? Gata. Evapoare custom făcută de Daniel Tox în 6 minute. Cum să faci evapoare în 6 minute? Îi pui 2 piulițe și ai rezolvat-o. Tocmai a plecat acum Alin, hai să-l vedeți. Gata, a plecat. Hai să mergem să facem planul cu băieții, că Alin o să lipsească vreo oră jumate, trebuie să atacăm toți mașina. Vălică, ești gata? A plecat Alin. În toți oamenii care suntem, crezi că putem să ne mișcăm gen, să zicem, în 2 ore să fie gata? Da. Suspensia? Da? Gata. Micule, zi, mă, ești gata de acțiune? Pentru Alin? Da.
ne-am asigurat să lasă cheia. Ah, da, mă. Micule, trebuie să ne uităm atenți unde e, Și cum e parcat. unde e mașina, exact cum e parcată, ca să o punem în același fel, că ideea e să nu se prindă de treaba asta. Deci uite-te atent și ia niște repere să o parcăm la fel. Știi cum te uiți, ți-e reper? Uite. Cât e până la mașina ta, mă, uite-te aici, amigule. Venim cu bara din spate. Exact, pe la linia aia de acolo să fie, la linia aia de acolo să fie. Mai am un pic așa. Trebuie. Stai că te arăt eu ceva, Dani, dacă e. Seamănă cu pasul de evacuare, dar nu e. Deci e cea mai grea suspensie, ești nebun? S-au pus ăștia pe treabă, cred că e gata în 20 de minute. Îi zic lui Olin, hai bă, mai repede, da. Tu ce zici, să prindă link-ul să aibă tot suspensie pe mașină? Fără Da, da, nu, da. Eu am fost pe lui și cu barcă. Nu, crezi că se prinde fix din prima, adică cum a... Nu. După Nu. 50 de metri s-a prins? Nu stăpân. Volica ar trebui să fie înaltă. Că mașina lui e înaltă, dar o să fie pe burtă și dă seama din prima, gen. Să ajungem să o ridicăm la capăt de tot. Să măsori după lantă. Te auzit, Ioane? Da? Le pune la capăt de Să le tot, că vrea punem? să fie capră, să nu-ți dea seama. Că a lui e super înaltă, știi? Dacă o lăsăm pe burtă, dacă o lăsăm jos de tot, o să fie, să prinde Uite, din prima, vezi? cum ar veni când o vede. E cam acolo, vezi? Nu, ești prea sus. Și arcul e tare, lasă mai jos. Mai zi. Băi, tocmai am schimbat bateria la aparat. Și să vedem în ce stadiu se află colegii. Băi, ești nebun? Mai e nimic aici? Ce mă? Ce-ți fac, mă? Vedeți, poți să-și pe cameră? El o să vadă vlogul ăsta. Dar voi să tăiați partea asta. Hai, ne băga mea și mașina ta. Ți-era ție foame acum, Pline micule. din pământ. Da, era și fan. Pline din pământ. Am, micule, dar nu te bucuri așa pentru un prieten să faci gestul ăsta. Dar nu-i prietenul meu. Ha? Nu-i prietenul meu. Nu e? E fratele meu. Oh. Fă și tu așa, micule, frate. E strâns oricum. Dai să ducă la mare. Doamne ferește. Micule, ce zici? Ar fi frumos dacă e să schimbe, cât te duci tu, dacă e pe la baie, să schimbe Alin ambreiajul fără să știi? Și volanta, că și volanta Și bate volanta. și dacă tu faci un gest să-l Ar fi facă. frumos, Da, ca da. de la frate la frate. Îmi bate și volanta și când mă opresc, știi? Dar atâta, când te-ai întors de la baie să fie făcut totul. Da, să fac treaba mică, nu treaba mare. Dacă fac treaba mare, eu stau 2 ore pe video și s-ar putea să schimbi și S-ar putea să motorul. aibă timp. S-ar putea să schimbi și motorul. Tocmai m-a sunat Alin și îl sun înapoi acum. Ia zi, Alin. Da, e bine. Ai plecat de la el, a? Da. Cred că faci probabil jumătate de oră. 21 de minute. Bine, hai că noi ca idee n-am fost încă la mâncare, că s-a prelungit un pic treaba aici. Băieți, 21 de minute. Mai are. Nicule, nu te duci până la mare cum te duci tu de obicei, haide. Păi nu că vine repede și trebuie să fie la locul lui. 2 minute, îi dai 2 ture pe aici, da? Zi-mă, Dani, se prinde? Eu zic că nu se prinde. Eu zic că se prinde în 5 minute maxim. Hai că vedem. Ți-am așa, îmi place. Da? Îmi place. S-au încărcat un pic asta. S-au încărcat. Hai să o parcăm. Haide, hai să te ghidez.
Dai că nu vine nimeni, dă-i. Atât. Atât. Fix așa era. Bă, sincer, se vede clar mai jos acum. Da, se vede că Se vede clar mai jos? e mai jos. Dar eu zic că nu se prinde. Nu o să prinde. Îi zic direct, îl iau în viteza linia repede, că avem de făcut un drum. Chiar la locul unde era. Îl trimitem pe Cătă dacă e la o plimbare cu Clio, ca să nu se prindă, că o să zic hai să luăm Clio. E mașina de muncă, de ce să luăm Passatul? Da. Și îl trimitem să Deci, zicem... Cătă, tu iei mașina și te duci așa după colț. Am fugit. Țac, ai plecat cu mașina. După colț aici, te duci după colț. Orlando. Da, mă, te duci și dai o tură cu mașina și după aia o să plecăm, îi zic că avem de dat o tură urgent undeva și pe drum vedem care-i treaba. Cătă, ia cheile și du-te și bagă-ile lui Alin în ghiozdan, în vestiar. E în cuier acolo, în stânga. Gata, știu. Bă, Era roz cu minic. Bă, cheia de la mașină i-a spus-o înapoi? E fix unde era, da? Gata. Și cum vine Alina acum, chipurile avem undeva de mers. Și Dani stă de 6 când vine Alin, ca să-l iau în viteză și să nu se prindă de... Zi, Dani, stai de 6 sau doar pe tine? Nu, de 7. Bă, vine. Filmez așa pe șustache ca să nu vadă. Gata, vine și după aia filmăm direct din mașină. Hai, mă. Ce? Stai. I-am salvat în ultima secundă. Vreau să răspundem și la niște întrebări de alea. Au pus una? Au pus lumea, da. Prima întrebare, de unde se pot cumpăra scule pentru acasă ca să poți să-ți faci singur operațiunile? De la băieții de la Gebo Tools, de exemplu, de unde ne luăm și noi. Când îi vine migul lui Migu? Mai are de stres bani? Mai are. Mai durează. Unde e masa de tenis? Zi, Aline, hai că luăm una cu una. În spate, în magazin. E în magazie. Se va mări coasta de est și cu alte servisuri? Asta e o întrebare bună, o să răspund eu la asta mai bine. Momentan, sigur nu, în următorii ani. Scopul pentru anii următori e să dezvoltăm echipa și serviciul în care ne aflăm și posibil să ne mutăm la un moment dat într-o locație nouă. Dar nu, pentru perioada apropiată, sigur nu. B16 sau K20, ce ți-ai dori mai mult? Asta e tot pentru mine. Tu ce zici, Aline? Tu ce crezi că mi-aș dori? Tu de ce zici că B16? Ia, smecă. Că e și 1.6 până la urmă, adică... Nu. Sunt super rezistent. Am văzut câteva proiecte cu turbo. Ideea e că sunt mai, nu știu, deci a claxonat. Ideea e că sunt mai modificabile, să zicem. Adică sunt mult mai multe proiecte șmechere făcute pe B16 decât pe K20. Câte zile din an sunteți mai lejeri? S-a exprimat, adică e mai lejeră acțiunea la service. 30. 30 de zile? 30 de zile, zic eu. Eu zic că e mult 30 de zile, sincer. Cum v-ați gândit să deschideți cu asta? Tot zic că o să facem un clip legat de treaba asta, pentru că e o poveste destul de lungă, nu poate să se încadreze într-un episod. Dar de o întrebare foarte bună și foarte mișto pentru viitor. De ce cursuri facultate ai nevoie pentru a deveni mecanic? Cursuri de mecanic. Adică există și liceu până la urmă. Profesional. Adică există școală profesională dedicată pe chestia asta. Există și niște cursuri care se pot face, în urma cărora iei un atestat de mecanic. Dar sincer, adevărul, tu ce zici, Aline, ce legătură are una cu alta? Că n-are legătură mare. Până la urmă, Important e să-ți placă, să vrei să faci asta. ideea e că dacă îți place, efectiv te apuci de chestia asta și îți șurubărești la mașina ta, la mașina lui vărâtu, la mașina unui vecin de vis-a-vis și tot așa. Alin o să ne povestească și el la un moment dat cum a făcut treaba asta, cum s-a apucat, dar probabil e prea scurt timpul acum. Ar fi ok un soft la un Audi A4 2.0 TDI 143 de cai? Majoritatea, cred că 90% din TDI-uri. Bine, dacă e ok, dacă e merge Da. și așa. Cu ocazia asta, dacă tot a venit întrebarea asta, ideal e să vezi clipul nostru cu pregătirea unei mașini pentru soft sau ce ar fi bine să verificați înainte, ambreiaj, chestii, trestii, adică cel mai bine dați un click în partea asta și o să vedeți ce e bine să verificați înainte, pentru că nu faci pur și simplu soft. Întâi trebuie să fie pusă la punct mașina, din punct de vedere mecanic, după care
se face soft. Am ajuns la băieții de la Autosoft, unde aveam puțină treabă. Aline? Da. Ai observat ceva pe drum? Trebuia să observ. Ce ai observat când ai plecat? Exact când am suit în mașină, înainte să te urci. Că am ceva lăsat pe foc. Mi-ai pus ceva în porbagaj. Ce e în porbagaj? Momentan te las pe tine. Că mi-a dat gând să ridic porbagaj. Da, a zis că e lăsat pe borduș. Și... nu dau seama. Am dat prea tare. Nu, că n-are... Mai plimbă-te un pic. Nu cred. Frate. Băi. Te dau că nu cred, n-are cum. Nu, refuz să cred. Frate, Tu nu te-ai pus de ce am venit aici, nu? băi, nu e posibil. Dar nu, zi-mi doar dacă faci legătura de ce am venit aici. Nu. Ce se întâmplă după ce ai altă Trebuie făcută geometria, vrei să spune. Frate, băi. Dar cine, cum, nu știu. Nu mai contează. Noi și băieții de la Max Speeding. Băi, mulțumesc mult. Hai că o ridicăm imediat și o să vezi mai atent. Vezi că băieții au stat în pauză ca să facă mașina. Și ai zis că Migor vrea un amprej din partea ta la un moment dat, găsiți voi cum faceți. Da, să vedem. Și eu o să vreau un sandwich acum, Da, că n-am se mâncat. rezolvă, se rezolvă. Băgăm mașina imediat, da? Da. Adică se vede o diferență, dar nu e lăsată pe burtă exact ca să nu te prinzi. La o singură groapă sau ceva mixat porul că m-a zdruncinat ce În mod normal, genul ăsta de suspensie o mai lași, că Da. despre asta e vorba, dar noi am lăsat-o sus, în pod la uscat, ca să nu te prinzi. Și cine a lucrat la ea? Toată lumea. În 45-50 de minute a fost gata toată. Era amuzant că te-am sunat și tu erai la doamna Ghica și erau toate date jos deja. Și la un moment dat când m-ai sunat, m-am gândit că poate te întorci, că era iurea, că era mașina pe elevator. Hai să mergem să Mulțumesc, luăm un oricum. suc sau Hai. ceva și după aia o băgăm și la geometrie ca să fie treabă. Mașina e gata în sfârșit. Le mulțumim încă o dată băieților de la Autosoft că au putut să ne primească atât de rapid și a mers și atât de repede ca să putem să mergem înapoi la treabă. Și acum hai să vedem ce părere are Alin. Suntem în rondul de aici, de la autostradă și a dat Alin 3 ture să vadă cum stă mașina, cum stă Aline. Perfect. Și mai merge. Mamă, dacă se ține și n-a plecat spatele. Puțin de data, dar se scârție foarte. Mai merge oricum. Mai merge lăsată. Mai merge lăsată și o să se simtă și mai bine de atât. Mă, nu o să mai răspundem la întrebări pentru că am de gând să mă țin bine de tot ce e în mașină, ca să fiu sigur că nu zbor din scaun, că Alin are niște planuri, se pare. Încă o dată le mulțumim enorm băieților de la Max Speeding pentru că au fost de acord să intre în nebunia asta cu noi și să-i facem faza asta lui Alin. Bineînțeles, nu uitați, linkul lor este în descriere. Pe perioada următoare, cel puțin vreo lună de zile, o să fie free shipping, deci transportul va fi gratuit orice vă comandați de la ei de pe site, dacă vă interesează. Dacă v-a plăcut clipul ăsta și nebuniile de genul ăsta, dați și voi un subscribe undeva în partea asta. Bineînțeles, dați un like la clip, un share să vadă și prietenii voștri. Și dacă n-ați văzut clipul cu mașina lui Tudor, care i-am dat o panică maximă, dați un click undeva în partea asta și ne vedem data viitoare. Da.